Salutare tuturor! În acest clip am să vă arăt pas cu pas cum să vă proiectați propriul cablaj imprimat, mai exact un PCB, și cum să-l comandați de la un producător online. Vom vedea ce trebuie setat în programul ăsta ca să puteți utiliza într-un mod corect și cum să le exportați în formatul de fișier compatibil cu toate platformele astea de producători și ce opțiuni trebuie bifate pentru a trimite cablajul într-un format corect și la un preț bun. Programul îl puteți instala de pe site-ul ăsta. Aici vă puteți selecta sistemul de operare, eu am să selectez pe Windows. Vă recomand să alegeți versiunea pe Europa. Procesul de descărcare o să apară automat în colț aici în dreapta, doar că eu l-am deja instalat, așa că am să-i dau anulare. Aici este meniul de start. La început dați click pe File, dați click pe New Project. Vă recomand să faceți un folder pentru salvare. Folderul puteți să-l denumiți cum vreți voi. Eu am să-l denumesc Audio Schematic 2. Acum selectați fișierul creat și scrieți în bara goală numele fișierului creat. După salvare apar aceste două editoare și selectați editorul pentru scheme electronice. Acum, după ce au pornit programul, cam așa arată. De aici puteți selecta componentele. În această fereastră aveți lista cu componentele. Aici vă puteți selecta componentele necesare pentru schema electronică. Lista este destul de mare și tot nu conține toate componentele. Aici este bara de căutări. Acum am să caut un tranzistor. Am să aleg tranzistorul ăsta. Aici trebuie să selectați tipul de capsulă. Capsula asta este potrivită. Puteți să schimbați capsula folosind săgețile de pe tastatură. Până la urmă rămâne asta. Apăsați OK. Acum puteți plasa componenta cu un click și o puteți muta ținând click apăsat. O puteți duplica cu Ctrl+C și V. Din bara de sus o puteți răsuci. Cu un click puteți intra în fereastra de componente și voi selecta tranzistorul perechea celuilalt. Capsula trebuie selectată din nou. Componenta o voi pune aici. Și o să mai pun câteva. Acum am să caut o rezistență și am să aleg capsula potrivită. Și acum rezistența asta am să o plasez aici. Am să plasez mai multe rezistențe.
Acum am să caut o diodă și am să aleg un tip de capsulă. Am să o aleg pe asta. Acum o voi plasa aici. Și încă una aici. Acum selectați această opțiune din bara dreaptă ca să faceți conexiunile între componente. Acum am să caut un condensator bipolar și am să selectez o capsulă THT. Acum am să caut un potențiometru pentru bias. Acum am să selectez o capsulă THT. Acum trebuie să fac conexiunile. Și am să caut un condensator polarizat. Acum o să caut o capsulă THT. Condensatorul am să-l pun aici. Și încă unul aici. Acum am să caut conotația GND. Și am să o pun aici. Și am să pun câte unul la fiecare. Acum am să caut un conector cu 2 pini. Acum am să selectez un tip de mufă. Pe acesta am să-l pun la input. Acum am să continui schema. Am să caut un conector cu 3 pini. Am să aleg un conector. Acum îi fac alimentarea. Acum, după ce am terminat schema, am să verific dacă există erori de conexiune.
Se pare că am o eroare. Dacă dau dublu click pe eroare, îmi va arăta unde este. Se pare că este aici. Acum să văd de ce apare doar aici. Se pare că tot nu dispare, dar nu e problemă. Acum am să salvez proiectul. Aici trebuie selectată destinația. Și după export dați click pe PCB Editor. Acum, după ce s-a deschis, trebuie importat fișierul Netflix. Selectați fișierul salvat anterior și dați click pe Load și Update. Acum am să le plasez în centru și acum trebuie aranjate. Din păcate, acest proces durează foarte mult. Acum am să dimensionez cablajul. Componentele trebuie să fie în interiorul dreptunghiului. Acum am să le aranjez pe placă. De aici se poate schimba tipul de capsulă sau să îl redenumiți. Selectați Change Footprint. Am să aleg o capsulă. Cam așa arată. Acum am să le aranjez. Dacă selectați aici o componentă, atunci va apărea selectată și în celălalt editor. Se pot selecta mai multe deodată și deselecta cu control. Acum, după ce am terminat de așezat toate componentele, am să vă arăt cum să faceți traseele pe placă. Deci dați click în stânga sus, acolo la setări și o să vi se deschidă o fereastră. În această fereastră selectați unde am selectat și eu și de aici puteți să modificați grosimea cablajului și distanța maximă între cele două cablaje. Și după ce ați trecut numărul, apăsați OK. După ce ați apăsat OK, apăsați pe unul din pinii componentei și îl duceți către pinul celălalt. Desenul ăsta
în circuitul ăsta nu o să vă lase să încurcați pin între ei, deoarece acesta respectă schema și nu o să vă dea voie. Dacă traseul este prea gros, nu veți putea face conexiunea cu tranzistorii mai mici, adică cei cu pinii foarte apropiați, și atunci va trebui să modificați grosimea acestor trasee. Cablajul puteți face cum vreți voi, dacă apăsați click pe ecran, atunci acolo cablajul se va coti cumva și o să vină după cum aveți nevoie. Acum voi desena cablajul doar pe o parte și după ce îl termin voi schimba pe cealaltă parte. Dacă ați greșit un traseu, dați click pe el, pe modul săgeată și apăsați delete, acesta se va șterge. Sau dacă nu puteți folosi tasta Ctrl-Z pentru a da înapoi. Procesul de desenare a cablajului durează foarte mult, așa că am să dau pe viteză. Acum am să fac traseele pe cealaltă parte de placă. Acum am să verific dacă există trasee nefăcute. Se pare că există trasee nefăcute, probabil se referă la GND. Erorile pot apărea și dacă inscripțiile sunt suprapuse. Acum există o problemă cu marginea cablajului și trebuie refăcut. După ce am redimensionat cablajul, acum am să ecranez o parte din cablaj. Înainte de a contura marginea, trebuie setat pinul GND sau alt pin care are legătură. Conturul îl puteți face cum vreți, doar că eu am să îl fac să acopere tot cablajul. După ce ați terminat conturul, apăsați tasta B. Acum GND-ul s-a completat doar pe partea selectată. În 3D arată cam așa. Înainte de a da export, verificați să nu existe trasee lipsă sau componente suprapuse. Acum este în regulă. Acum am să vă arăt cum să faceți găurile în cablaj. Acum selectați hole din dreapta și puneți-l unde aveți nevoie. Alegeți opțiunea săgeată și intrați în setările acestui hol.
Și aici puteți modifica dimensionarea acestui vias. După redimensionare apăsați OK. Cam așa se vede în 2D. În 3D se poate vedea cum arată în real. Acum voi intra în setările acestui vias și voi mări diametrul. Cam așa arată în 3D. Acum am să selectez viasul și am să-l mut la colțul PCB-ului. În 3D arată cam așa. Înainte de a exporta fișierul Gerbel, selectați folderul pe care l-ați creat și creați alt folder pentru export. Și apăsați aici pentru a verifica erorile și pe urmă apăsați pe Generate. După ce ați verificat setările, dați click pe Generate. Acum am să verific folderul. Acum trebuie să arhivați fișierele exportate. Setați la fel ca și mine. Și acum va apărea arhiva. Intrați pe site. Încărcați fișierul arhivat. Acum se încarcă. Cam așa va arăta cablajul și în realitate. Aici în dreapta, aici vă puteți seta preferințele. Prețul se modifică după selecțiile făcute. Aici în dreapta va apărea timpul de producție. Aici puteți modifica setările prestabilite. Și acum se poate pregăti comanda. Cantitatea minimă este de 5 bucăți. Acum, după ce am bifat căsuța, acum se poate plasa comanda. Acum apăsăm pe continuare. Aici vă puteți selecta metoda de livrare. Prețurile variază în funcție de livrator. Uitați și voi ce diferență mare. Am să aleg varianta standard. Aici vă puteți selecta metoda de plată. Vă recomand să plătiți cu cardul. Și eu tot metoda asta o folosesc. Aici puteți să treceți codul de reducere sau vă alegeți un cupon de reducere. Chestia e că e necesar să vă înregistrați cardul pentru a putea folosi aceste cupoane de reducere. După ce ați ales metoda de plată, bifați căsuța de jos și plasați comanda.
Și cam ăsta a fost tutorialul. Sper că v-a plăcut.